Proiect de hotărâre privind aprobarea lansării unei emisiuni de obligațiuni municipale pe piața internă de capital în valoare de 60 de milioane de lei cu maturitate de 12 ani pentru refinanțarea a două credite de investiții existente și realizarea obiectivelor de investiții de interes local în municipiul Giurgiu. De aici a pornit totul. În ședința Consiliului Local din 26 septembrie, liberalii au votat împotriva proiectului privind lansarea unei emisiuni de obligațiuni municipale în valoare de 600 de miliarde de lei. Cu excepție, Ionel Dinu, care liberar fiind, a votat pentru și astfel a încălcat ordinele date de partid. În urma votului său, biroul politic municipal al PNL a decis marți cu majoritate de voturi excluderea lui Ionel Dinu din PNL. Potrivit unui comunicat de presa liberalilor înainte de ședința Consiliului Local, Ionel Dinu și-ar fi asigurat șefii liberali că va respecta hotărârea partidului cu privire la votul de a doua zi, numai că a făcut exact pe dos. Nu am putut obține o reacție din partea lui Ionel Dinu, însă acesta a comentat decizia excluderii sale din PNL pentru site-ul opiniagiurgiu.ro. Ei bine, eu am ales să votez în interesul comunității care mi-a dat voturile, nu pentru niște interese individuale sau de grup, fie ele politice sau economice. Eu nu pot să calc în picioare interesele giurgiuvenilor de dragul unor interese de grup sau personale ale cuiva. Nu mi-a fost atât de drag PNL-ul, dar regret prietenia și relațiile cu anumiți oameni deosebiți pe care îi are acest partid. Declinul PNL Giurgiu a început de când a fost dat afară Iliescu, un om exigent, dar cu rezultate, iar în locul lui ne-am trezit cum triumvirat la conducere, bazat pe interese și susțineri personale, a mai spus Dinu. Decizia finală de excludere a lui Ionel Dinu din PNL va fi luată la prima întrunire a delegației permanente a PNL Giurgiu, care va avea loc peste aproximativ o lună.